Eu vreau să sar peste partea cu ursuleți. El a venit de Crăciun, era sub răduț, nu era de Valentine's Day. Eu de Valentine's Day prefer să sar peste partea cu ursuleți și ciocolată și așa. Și să sar direct. să mergem direct. Să sar direct. Să sar direct la Să sar direct. Netflix and chill. Salutare tuturor! Este 14 februarie și ce mult mai bun de a ne petrece timpul decât cu cei dragi. Cu iubitul și iubita, cu soțul și soția, pământul și amanta, Dacă puteți cu toți împreună! cățelul și pisica. Cine are? Cine are? Hai să facem ceva mai diferit astăzi. Să vedem ce se mai întâmplă în lume. I want to be outside. Ce romantic! God, da! Da! Oh, ia, ce crezi că se va întâmpla? Hai să facem paie. Eu zic Deci asta spune de noroi. Eu zic că asta va cădea peste. Peste copil? Da, zic eu. Eu cred că copilul o să piardă inelul, dacă inelul e la el. De ce copilul e acolo? Bine, nu știu, e Thomas, al treilea. Al doilea? Al treilea, da, al treilea. Hai să vedem ce se întâmplă. Can I see that? Poți să văd aia? N-a căzut, deci am pierdut. Nici eu n-am avut dreptate. A avut inelul, ai avut dreptate. Dar credeam că o să piardă băiatul inelul. A avut inelul, ai... Așa, sunteți plini de noroi, frate. Iubirea mea, vină cu... La bine și la rău, în mizerie și în curățenie. Încocinat cocinilor. Da. Mă vrei? Da, te vreau, șecosule. Așa se nasc porcii. Yeah. Would you like to marry me? Yeah. Și acum cât rezultate azi? Simplu. Nu se mai deschid parașutele. Cred că au uitat de parașute. În entuziasmul lor de... A zis, da? Nu, cred că da. Hei, e... Au murit logodiți. E important. Deci n-am murit singur, e bine. N-am murit singur. Nu, asta e rostul? Corect. Hai să vedem. Ah! Da. Bravo, copile, bravo. Deci îmi plac copiii ăștia maxim, sunt geniali. Era super drăguțel. Închide gura că țintă albină. Îți înșel regina! Înșel regina! Păi, oamenii cer din căsătorie, tu vezi în diferite... Își dă? Bă, proastă! Bă, puneți înapoi mănușa! Hai, că nu s-o pune acum albina să o înțepe. Păi, Să nu-i mai intre inelul, știi? Păi să știi că nu o să-i mai intre inelul după, sau nu o să-i mai iasă după. Ai vrea cam greu inelul, ai grijă că nu-l mai scoți. Chiar dacă spune, aruncă ăla în foc, inelul în foc. Inele se face, vai. Acum văd câinele! S-au emoționat, măgățenii. Gata! Mă cac pe logodirea voastră. Of, de bine, te-ai fost inspirat să nu fie nimeni în vreo. Cât mai puține riscuri. Bine, Bon Jovi este în oraș. Oh my god. Eu cred că nicio femeie nu vrea să fie cerută în timp ce are un prosop în cap. Cele mai nepotrivite momentele ale bărbații. Nu toți bărbații. Nu toți bărbații. Eu te-am cerut la un bol de paste. Făceam precum vagabondul și doamna și vagabondul. Da. Extra usturoi.
Cu cât pot să-l vând, ia zi. Mamă, ce ochi are ea, fii atent la ochii ei. Mă, dacă ți-a zicea nu, ce-ai mă-l mânca? N-avea de ales. Vai, deci așa ochii Uite. vorbit de tipei. Hey, Lisa. It's not Lisa. I know. Her name's not Lisa. I know. Every time I say, hey Lisa, then eventually she'll come up to me and she'll be like, my name's not Lisa, it's Jennifer, or whatever. And I'll do a big apology. And I'll say, I thought you were the Lisa who's mad at me for not calling. And from then on, Jennifer, or whatever her name is, will think that I dated a girl who looked just like her, who I rejected. She'll develop this unconscious need to win my approval, and from then on, it's cake. Damn! Așa se agață de fapt, ca un profesionist. Da? El e un profesor. Iar trebuie și eu să încep, nu? Ce să faci? Nimic, baby, nimic. Ce să faci? Nimic, baby, gata. Tu te-ai agățat deja. Gata, da. Foarte agățat. Gata, gata. Hai să căutăm balcoane mișto. Balcoane mișto. Ia scriu exact așa, da. Balcoane mișto. Hai să vedem. Ce ne dă Google-ul dacă scriem asta? Filme mici. Oh, da. Hai la Google Image. Trebuie să cine restul. Nu! Uite, baby, balcoane mișto! Nu pot să cred! Scrii balcoane mișto, primul lucru care ți apare. Pe la sugerate îți dă exact la ce te refereai. Pai, Bagi imagini, îți dă exact ce căutai. Nu cred că astea sunt cele mai mișto balcoane. Hai să le deputăm acum, top 10 balcoane. Bă, mie îmi place, uite ăsta care de fapt nici măcar nu ești afară. Asta de aici. Whatever. Wow! Acum, asta a fost, doamne, domnul. Sper că v-a plăcut, sper că sunteți mai aproape de ceilalți, sper că vă simțiți mai bine în pielea voastră decât în a Și să noastră. aveți un Valentine's. Așa cum vă doriți? Dacă v-a plăcut, lăsați un comentariu, un like, un subscribe, ceva. Dați click pe acel butonaj. Un clopoțel. Și, da, ne vedem data viitoare. Sperăm cu un joc de data asta. Sigur cu un joc de data asta. Fără balcoane!